Bă! Lasă veverița tu! Tu veverița! Trece și mâncă și ia să vedem ce ai învățat tu! Că dai tu din alea, dai teză tu acum! Dai de ăla la consulat, să ai vreun consul! Băi, vine aici așa de hârtire să văd ce ai învățat! O să-ți măta să mă ocup de tine! Dacă mai comentezi, îți umflu și fălcile. Da. Amul trebuie să mă arăt și eu la... La festivitate, să fie și în temă. La festivitate? Da. Vezi că după aceea capeți! Cine? Tu! Ce să capăți? Băi, n-auzi ce am zis eu, cu cine vorbesc? Ce dăturile, atâta ai răbdare, că ai să-ți iau asta? Ce să-mi iei? Atâta dar tu veverița mi-o aduci! Păi tu ai zis, adu aici! Bă, am zis, adă, bă, taie tu, bă, ce ai învățat să te ascult! Bă, și să mă ascult, că tu nici nu știi nimica! Adă, că vedem, bă, dacă știu! Ai pus camera. Sigur că am pus-o, adă aici, să vedem! Lasă-mă acum, am mă terorizat și mă pune... Bă! Hai, să râdă lumea din mine, lasă-mă! Lasă-mă, moromeți aici! Lasă, moromeți, nu știu cine a fost moromete! Bă, adă, moromeți aici, ca pe vedem noi cine a fost! Cum îl chema, pe moromete! Să vezi când ți-o-i dat o păr cu zâns, tu cine a fost? Las că nu, cine pică? Opticat-o. Ce-o opticat? Du-te bă, adă carte aici, băi. Adă să vedem ce ai învățat. Eu nu-i să-mi dă-i pace. Tata, las că vede el. Dă moromete-i dau eu lui. Adă carte aici, măi, o dai în prosteală cu mine. Carte? Hârtiile! Mami, vezi că veverița s-o băgat după alea. Ce-o zis? Ai văzut? Ce? Ai văzut botișor? Ce-i mă? Vrei să mă dau festivitate? Ce? Păi că da. Bă, de-aia după care ai învățat, nu mai nărba ca pe ce... Mă rog, așa că mă dau de capul. Pe-l bag în training. Nu, no, vorbea și mai așa. De la Chechila. Ce? Ce-i aia după care ai învățat! Mă faci de aia să-l iau de pe tine până în casă. Andrei! Bă! Ce? Acolo e asta. Hai să mănânc, priată. Nu ai zis. Bă, dacă mânci, nu mai gândești! Nu mai gândești! Viața întregi! Bă, stai acolo, vezi că-mi dărâm veverița. În ce timp se întâmplă problema lui Moromete? Interbelic. Bă, fut interbelic. No. În ce timp ne spunem să înțeleg că nu cunosc textul? Interbelic. În perioada interbelică. Care e aia? Păi tu să-mi spui acolo. Bă, eu te întreb pe tine ca așa... Fii atent aici, a? Merg îmbrăcat, mă duc mâine dimineață, la prima oră nu merg la școală, mă duc pe piața acolo unde sunt alea și îți cumpăr tren, cel mai honioș training. Zi perioadă, ce înseamnă interbelic? Între război, război, între primul război și al doilea mondial. Să lupta la tata cum știe el. Sigur că da! În... Nu între, înainte de primul război mondial, și al doilea război mondial, între astea două, înainte se întâmplă, bun, Liana, ia să o învățăm și pe măta. Ia să ne amine de la școală cu cărțile, cu caietile, să vedem ce-i ăsta la școală, eu-i citem, spăla pe jos, făceam casă și după ce ne jucam, hâț-hâț. Bun, măi! Câți copii au avut Moromet? Cinci. Cinci? Deci un punct l-ai luat jos. Un punct l-ai luat jos! Șase. Câte fete, câți băieți? Patru băieți și două fete. Bravo, fiule! Șase au avut, să nu uiți. Vezi că toate materiile care sunt acum, câte... Cam la câte te gândești tu că îți dă ca să scadă o... Deci câte din astea aveți? Ce? Materii din astea, câte vă dă? Câte aveți? Să ce?
Păi am un țuitear moromet să-l dă, că apoi nici nu-i bată afară. Ăla ți-l dă. Te, așa, nici cum să-l zici căperina. Și-o freacă beberița. Au pun, mă, șansă. Ia spune-mi istoria acestor copii. Trei au fost cu o nevastă și trei... Cum o cheamă pe nevastă? Bine, pe aia nu știm. Cum o cheamă că-i aia. Și trei cu asta la altă. Bun. Pe nevasta cu care o stă, cum o cheamă? Anuca. Anuca, băgați-ai limba în hâva ei. Cum o cheamă, măi? Nu mai știu. Nu știi? Păi doamna Moromete. Doamna Moromete, Liana! Băi, Catrina o cheamă. Auzi, dar era fata. Te gândești la uraganul Catrina. Te gândești la melodie. Hai, Catrina, degerat! Catrina, băi! Au zis, mâncava și că anuncă o chema. Bine, bă! Cum îi cheamă pe trei băieți din prima căsătorie? Nilă, Pintilie și Ionică. Nilă, Pintilie și Ionică, bea necarul. Băi, omule! Nilă e bun, e bun. Ăla alt? Pintilie. Ce Pintilie, mă, pulă, că te lasă repetent ăștia! Da, cum? Achim! Măi! Bea neaz bota care ziceți că-ți fraie. Achim, măi, te gândești dacă lui ești până acolo. Pe Nilă să nu lui, te gândești la Fluviu Nil. Și la Inca, pe Achim. Te gândești la Achim Nica. Și la Inca. Și al treilea cum îl cheamă? Ionel. Așa, laptopul în ghim să-ți dau. Bă, pe al treilea îl cheamă Paraschiv. Paraschiv, nu mai mânzam în seara asta. Te gândești la Paraschiv de la mine din listă. Paraschiv. Bun, mă! Cum îl cheamă? Pe-al patrulea coptil ficior. Și câți ani are? Ăla de 21 de ani. Ăla cel mai mic trag în măta, în fundul, în funduleț. Ăla e Nilă. Bă, păpălăule, bă! Ăia din prima căsătorie tragă măta. Din a doua? Din a doua. Păi sunt două fete și... Hai, zbot, că nu știe. Câți ani are băiatul? 12. 12 ani, bravo, ai nimerit-o. Și dacă... Și dacă peste 5 ani merg la școală, peste vreo 5 ani azi copil la școală, îi primită materia asta. Deci nu are 12 ani. Peste vreo 5 ani, câți ani are băiatul ăsta? Am sugat să zic că 17, tot atât are. Ce e tata? Avala! Bun, mă! Cum îl cheamă? Nu știu. Mă vreți să-l șoptesc? Liana, n-auzi? Vină tu aici, tu! Cum îl cheamă, mă? Îți dau indiciu, Nicolae, mă! Măi, de la Nicolae Ceaușescu, Niculai, măi! Bun, mă! Cum le cheamă pe fete? Mărioara? Fragă-mă ta! Și... Aia la tine, nu știu. Auzi! Cum o cheamă pe aia din Ungaria cu care am trăit eu, de-ai crezut că-i măta? Te-ai obișnuit că e... De-ai fugit după aia când m-am plimbat cu măta, m-a găsit când s-a întors înapoi. De aia nu știu, mă dea să nu știu. Pe aia n-ai cunoscut-o. Da, dar nu mai dea știu. Pe unul o cheamă Tița. Ce tata mama Tița? Cunoaște mama tata matematică. Și pe aia l-ată cum o cheamă? Liană! Nu-i pregătit! Păi, dar nu știe tu! Știe, numai să face că nu știe. Să face că nu știe? Ha? Bă, vrei să mă abrasă că mâine viu la tine la școală? Da, da, ești invitat. Ești invitat? O să te așteaptă. Bă, auzi aici, cum o cheamă pe a doua, pe soră sa? Pe mai înainte, zis Tița. Bă, și pe aia altă cum o cheamă? Pe soră sau Tița? Eh. Mărioara.
Nu știe tu, mami, nu mă fă să mă îmbăl și de ele. Nu, un singur nu știu, pe Nilă. Că și ăla era prost ca el. De-aia l-o reținuminte. Au, și pe Paraschiv l-a știut. Și pe Paraschiv l-a știut. Adă veveriți aici. Iară mi-o picat scrumul. Aliană. Nu știe nimică. De-aia sărut tatea la pulă să ce sărut. Gheruț aduce una tata. De nou bombardez, uitați, e ora 12. Ăsta de 3 ori, tata ora 12. Zi-mă! Bagă-te în capișul rău de nebotă și tu. Că te dau și pe tine la cursuri de lingvistică românească să ne înțelege fut veveriță. Zi-mă! Cum o cheamă pe aia? O spune tu, cum o știu? Eu te întreb pe tine. Mărioara. Ha? Nu Mărioara. Ai văzut, Liana, că nu știe. Pe nici nu știe, că te știu scăpare. Pe aia am uitat-o și eu. Nu, am uitat-o și eu. Bine, mă. Iază problema lor. Săraci. Ba, nu. Auzi că săraci. Nu. Păi au datorii la munce. Nică mi-a intrat aia din Vietnam. Hello. Bă. Ce munceau oamenii ăștia? Pe câmp. Agricultori. Agricultori. Bun. Unde stăteau ei și mâncau în casă? În bucătărie. Le-am înălbat. No, pe la masă, unde stă? Dacă n-a brulit din sau sufragerie. Pe la masă. Mă, stăteau pe scăuneale de alea mici cu trei picioare, o măsuță din aia și dintr-un laboș mâncau tăți, că n-aveau laboșe. C-a venit Marian, Bureată... Așa învață mai bine dacă stă acolo lângă tine și te povestesc. O venit Marian, Bureată, cu Vasile Mihai, că ăștia-s cumpărători, oameni comercianți de artă și le-au cumpărat... Țeplenirile și dulapurile și ele și oamenii au rămas că nu au avut bani. Ilinca o cheamă pe aia, te gândești la... Vadia... Te gândești la Ilinca Vandic, dragă trupul ei! Ilinca, da? Dragă, Leana, nu știu asta de Ilinca, că rămâne repetat și mă face de minune, dar scrie ziarile! Scrie ziarile! Ăsta nu e bacaloriatul! Ascultă-mă ce spun! Trebuie să-ți dau cu tableta asta în cap. Uitați cum trebuie să vorbesc cu Serghei Mizil, dar să văd dacă mai are relații pe aici. Mă, știi, sau trebuie să apăs butoanele? Lasă-mă, că nu are nevoie de butoanele tale. Da? S-o descurca singur până acum. Bine. Măi, omule, de ce erau săraci? Ce se întâmplă în casa aia? Păi apăsau datorile la noci. De ce i-a apăsat datorile la bănci că... Dobânzile. Pământ... Bă, tu tot-o dai cămătărie. Pământ avea. Timp era bun. Recolte. De ce, măi? Ce zicea? Era nenorocire în casă. Nu se înțelegeau. De ce nu se înțelegea? Păi te treaba asta la școală, mă! Liana nu-i da să mânce. Astăzi îi arăt numai salamul iașenia și nu, deci nimic. Zi, mă! Păi pe băieții aia mari pune numai să lucre. Aia? Fetele alea mici le îi cumpăra haine de măritat. Bun. Și erau geloși copiii. Bun. Bun, și de unde le cumpăra haine dacă erau săraci? Le vându pământul la aia, la nevastă. De ce l-au vândut pământul? Erau restrânși financiar. Măi, pământul l-au vândut când a fost criza foametea. L-au vândut fără să știe. Da, eu era cuștiut. Nu știu, dar... măi, cum o cheamă, măi, că iară te întreb. Și eu promis. Cum o cheamă pe nevastă sa? Mariana. Unde ți-a zis? Leana, dacă face mișto, îl bat. No, dacă nu mai ăsta, nevastă sa. Pe cum o cheamă sugaci? Aia e Linca. Bă, la ce ți-am zis să te gândești, mă? La Catrina, măi. Catrina. La Taifunul, măi, tăce să le iei, măi, tăce numele de Taifunul până spică-mi cinci de în gură, Catrina.
Sau când, cum cânta Sofia Nicovean, că hai ca trime din ea arată, cum jucai toată dată, avala. Nu știe nimica, Bot. Bot nu știe nimica. Bă, oamenii erau muncitori, munceau de seara până dimineața, aveau ce să muncească. Grâu, făină, dădea tită, făcea tită. Dar, din cauză că să vorbeau, plănuiau, ce să facă copiii? Ce-au vrut să facă? Să fugă la București. Cu ce? Cu oile. Și mai cu ce? Cu bani. Și mai cu ce? Cu averea. Cu caii trag în coda lui Mătar. Și cu covorile persenie. Ia eu le-am vândut la mine, n-are cum să fure. Cai, am hergheria de cai. 265 de cai putere. Vreau să te mai prind pe la ea, că mi-ai dobit-o. Ai văzut cum râde. Ai văzut cum râde. Și acum ai fost cu mașina, așa-i? Ne-ai carul, că de-aia tot ne rezervă rugul. Bine, mă! La cine vinde, ce vinde el? Din curte de la el. Copacul. N-au zis. Cum îi zice la copac? Arțar. Nu? Dacă dai răspunsul... Ba, salcâm. Pe salcâm trag în salcâm. Pe salcâm. Vrei să o scuți un pământ ca un copac. Pe salcâm. La cine? La bălosul. Vezi dacă... Unde pe bălosul? Las că e acolo, suge. Ai văzut că cuvinte de expresie neorientativă știe să le țină minte, bălosul. Bine că n-ai zis din clanul lui Genosu. Și cum cumpără bălosul copacul, salcâmul? Cum îl ia numai? Cu bani. Pe cu bani, măi, că nu-l ia păptită cu soare, dar cum cade la pace? Păi să înțeleg, gândite. Da, tu. Liana, rămâne ăsta cu repetent. O trecut deja, cum să? Păi dă bacalaureatul, Bot. Dă bacalaureatul, că acolo îi cau corijență bacalaureatul ăla. Măi, are spatele că ăsta acolo are o poiană. Ce s-a întâmplat în poiana aia? Liana, eu odată am citit-o. Odată am citit-o, tu. Povestește-ne atunci. O... De nu vinde măta pogoanele de pământ, să vezi cum te lipsești de acolo în locul ăsta, că tot o întrebat toate că ce lipsești de acolo. De nu te-a găsit răstignit acolo. Bă, ce se întâmplă în poiana aia, în grăina aia a lui Moromete? Acolo s-a adunat să citească duminica ziarul. Bătrâni. Bătrâni, Moromete și cum îl cheamă pe ăla la altul? Tudor Bălosul. Deja am uitat și eu de nervi. De nervi l-am uitat. În fine. Până la urmă, ce se întâmplă? Vinde. Vinde, ce se întâmplă, măi? Vinde, copacul. Băi, omule, măi, îl arde statul, mă. Îl arde statul. Pățește ca și crinul. Are pădure, omul. Și-o amanetat, omul. Plătește dobânz, omul, la stat. Și mere dobânda înainte și scade din pădure. Și lunarii scade câte o fârcitură de copaci. Și lunarii scade câte o fârcitură de copaci. Și când ajunge la ăsta, că n-are omul de unde să dea, rămâne omul fără pădure. Așa o pățâm o rămâite. Ce i-o impus? Cum le cheamă pe Iacci? Cum îl cheamă pe domnul Boc? Primarul. Ce i-a impus primarul sau cine a fost ăla când a mers la el acolo ca să-l mai amâne cu banii? Că au fost alegerile. Ce se impune și acum? Ce se impune și acum? Îți caută râcă, îți caută belea ca om și zice, fii atent aici, te pot salva, dar adună populația să pui ștampila acolo. Nu știe ăsta nimic.
nu știe nimic. Până la urmă, coptii fură cai, oile, covorul și banii și pleacă. Molometic, el nu m-a dat din cap ca prostul. Ferească Dumnezeu. Pe vezi, mă, că nu-s profesoara ta să... să... Ina, mai la școală cu tine. Măcar să-ți dicteze. Măcar să-i... Mami, să-i dictez acolo la conspirație, la teză, la ele. Ce mă dau eu, mama, urechea când data? Pune-a, tata. Poate vine babuțanca și-mi bagă aia la mureți. Aleaua! Ai citit Lobul la Degeaba. 3 părți, 4 părți, la Degeaba. Eu cred că tu te-ai uitat pe telefon. Și cine ți-o făcut? Cine ți-o făcut peste? Eu. Tu? Trebuia să vii la mine să-ți facă... Tată, fă-mi un rezumat, te rog frumos. Îmi dădeai, citeam tătă cartea, câte pagini are? 360? 569. Le citeam tătii, o puneam pe mătea acolo lângă mine să citească și ascultam. Și tata îți făcea rezumatul într-o pagină. Scrieai 5 rânduri și zicea nota 10, te băgăm la doctoratul de știu eu ce. Ei, omule, bă, să nu știi tu nimica, bă. Am vrut să mai scriu și eu pe acolo, dar... Principala trăsătură. Bun, principala trăsătură! Cum era Moromete și Catrina? Ca descriere fizică, personală, înțelegi ce vreau să zic. Cum era? Ia descrie pe Moromete ca persoană și pe Catrina. Țăran. Ce prozești? Băi... No, pe țăran a fi țăran... Țăran modem, băi, țăran... A fi țăran... E o valoare. Păi, a fi o țăran e o valoare. Pentru că de pe spatele țăranilor noi mâncăm brânză, caș, băgăm în domnile de la oraș după aia. Lapte, urdă și smântână. Pune tata mai departe. Bă, și nu așa era Moromet. Nu era ca ei, nu măi, caracterizează-l ca om, măi! Ca om? Era... Genul de un caritage cu familia. Dă-mă pe mine exemplu, trăgă, n-am ia și măta să mă tragă. Ca mine, un om nervos, un om care vroia să facă dintr-o dată tot, care ținea cu familia. Și Catrina cum era? Ca măta, lasă-mă, Simone, mă lasă. Te nu-i greu, măi, să... ca aceeași la vrem amândoi. Comportament și descriere ca ăia. Numai tu ai, poți să te descriu ca... calică să mă dău. Băi, omic, băi, băi, nu știe, bă. Nu știe copilul ăsta. Nu știe să descrie, nu știe să... Leana, de n-ar rămâne ascultă ce spun, de nu mă face de rușine. Hai, păi de ce de simțit? Hai, gata. Zăbot. Pronunță-te. Ugătoi, mama. U-u. De ea și de tu povestea în continuare și de fapt. Ce să spun povestea în continuare? Că eu de mă duc la bacalaureat, 5 minute am terminat. 5 minute am terminat, bam, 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 și gata. Te-ai semnat și ai ieșit. Păi... Ce să spun, băi, copilul meu. Nu râde, băi, ca prost, ca bou la poarta nouă, băi. Numai că la nu se râde, ăla se uita. Nu știe, mamă, nimic. Uite-te. Că zamă de asta nu mâncă numai să mori ăștia de la Consiliul Popular. Par... Unde merg, mă? La Bătișor. Mami nu știe, ascultă ce spun. Odată am citit. Știe foarte bine. Păi n-ai văzut că nu știut. S-a făcut că nu știu. Locul nu-ți numai pe bălosul. Bine, poate mi-a te cunoști. Păi da, măti, treaba ta. Mama. Ce vrei? Nu știe, fătă rău. Da, că tu nu știu. Mă, dă-i tableta să văd. Îți dau o tabletă de asta peste cap. Hai, dă să văd la ce te uiți. Nu vreau.
Dă să văd la ce te uiți. Păi da, mătii, că tu vrei să mă păcălești. De ce ai închis-o? Vedea tata în faianță. Unde-i dădelița? Ce ce mai împuă? Câți? Câți? Tipida, păti. Ufla. Da. Nu tie, mama. Nu tie nimic. Hai, bă, că numai să mânști. Să râzi. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Și să merg la crama, la localul ăla de 2 lei. Hai, gata, că deja ești în el. Vezi că, păi, scot eu nervii pe spate la voi. Hai, să nu ți-o spar. Ubeți, băi, atât, tata. Ia și înregistrează, mă dau o minute. Când mănânci? Ușor, băi. Ce când mănâncă, dar știi ăștia cum mânc stilul meu. Gata, mă! O, du-te, că deja mă iubesc. Deci, boturilor, v-am spus! Ada, bă! Brunețica, șica! Să vă dau la pupu! Și poză, vă puneți poză de tractor, câini și alte excavatoare la mine lui loc. V-am spus, poză frumoasă. Dacă la poză nu aveți comenturi, nu de alea zveit, frumi, nil, tot la pupu. Că azi deja sunt sugătoare. O, discuție, o, socializare frumoasă, un, cum să zice la coconaș, o discuție. O convorbire care să dea de înțeles că ești tu, că nu ești vreo parașută de la bordură, de la stradă. La mine nu sunt mondialul. N-ați văzut că deja intră pe mine franțuzoice, japoneză, vietnameză, chineză, americance, Rusia și alte fete din Bulgaria.